Salutare! Pentru cei care mă urmăriți de ceva timp, știți că pasiunea mea pentru gazon a început odată cu problemele. În zona de umbră de peste iarnă, gazonul se rărea, gazonul se îmbolnăvea, aveam foarte multă umiditate. Aceste modificări ce le voi face sunt efectuarea unui drenaj prin care să aerisesc cumva pământul din zona limitatorului de gazon pentru a nu mai fi umiditate. Problemele mele începeau din această zonă și se extindeau pe o porțiune de jumătate de metru, 1 metru, pe perioada toamnei și a iernii, unde aveam foarte multă umiditate. Acesta este solul care este sub gazon, un sol mizerabil, se vede aici nisipul. Am pus chiar 1,5 cm de-a lungul timpului de nisip, dar după cum vedeți este insuficient, deci uitați-l cât e de tare, ieri era plastilină, ca să vă faceți idee de ce tip de sol și cum mă chinui eu de atâta timp cu gazonul. Rădăcinile, dacă le vedeți, sunt duse bine de tot. Aici sunt 15 cm și sunt rădăcini chiar mai jos de 15. Asta se datorează irigării foarte rare, dar abundente pe perioada verii, pe perioada caldă. În schimb, iarna am problemele cele mai mari. Drenajul va fi făcut fix prin această porțiune, exact pe margine. Voi muta marginea de gazon aici și voi veni cu tubul. Acel tub este de 10 cm și voi săpa fix pe lângă marginea gazonului. Ca idee, voi veni cu tubul pe toată această porțiune până aici. Drenajul va fi făcut cu folie, tub și piatră pe lângă. O să vă arăt pe parcurs în diferitele etape în care mă aflu. Prima etapă am terminat-o și anume am săpat șanțul. Este adânc de 20, lat de 20 și acum voi folosi folia din dreapta. Voi folosi folia aceasta, folia geotextilă. Nu știu cât de bine se vede, dar este mai transparentă și are 100 de grame pe metru pătrat. În schimb, aceasta este prima care am folosit-o. Aproape că nu se vede nimic prin ea. Are 90 de grame pe metru pătrat. Ambele, când le-am cumpărat din magazin, mi-au fost indicate ca fiind permisive cu apa și aerul să treacă prin ele. În schimb, prin aceasta nu o trece apa și aerul și când am văzut, atunci mi-a fost destul de clar că pământul nu respira în această parte unde este alea. Asta este o variabilă. O altă variabilă este pământul prost, bineînțeles. Iar pentru drenaj voi folosi această folie geotextilă care, după cum vedeți, este puțin transparentă. Seamănă mai mult cu o pâslă, dar lasă apa să treacă prin ea. Ca piatră am folosit ce am avut disponibil, de exemplu aici am pus niște marmură, ce am avut aici pe alee pentru că vor fi puse niște pavaje și am făcut acolo un mic depozit. Mai aici am folosit niște mărgăritar ce l-am avut disponibil. Voi folosi aceste clipsuri pentru a prinde folia, sunt de la Brico Depot și mai înspre capăt am folosit niște piatră rămasă de la o lucrare și ca să fie treabă, a venit și ploaia. Măcar de aștepta să pot să închid drenajul, să prind folia. Drenajul este gata, l-am închis, s-a oprit și ploaia. Am folosit acele clipsuri de care vă spuneam. Mai apoi voi pune această folie
o voi introduce aici pentru că aceasta este folia care nu drenează apa, în schimb aceasta drenează și atunci dacă se acumulează apă pe alee, aceasta va veni natural către drenaj pentru că este mai jos decât aleea. În continuare, după ce voi trage această folie aici, voi acoperi cu piatră și cu niște dale. Am modificat puțin planul inițial în care spusesem că voi pune pavelele peste folia cea veche, dar dacă tot am desfăcut, am zis să pun folie geotextilă care permite apei și aerul să treacă prin ea pe toată suprafața. Am întins niște resturi de piatră, se vede aici ce a fost mai murdară peste folie cu acel landscaping rake. Am tăvălugit de vreo 10-15 ori să mă asigur că s-a tasat bine. Am pus folia geotextilă, urmează pavelele și pe lângă ea piatra rămasă. Și iată că am terminat drenajul și alea. Cam așa arată. Teoretic ar mai trebui să pun niște piatră, dar momentan voi lăsa să se așeze ce am, iar apoi voi comanda ceva piatră. Și acum să vă spun pe scurt care au fost operațiunile. Practic a fost decopertată piatra, săpat la 20-25 de cm adâncime, lat de 20-25, pus 5 cm de piatră, apoi tubul și restul completat cu piatră. Am schimbat între timp și folia de sub această piatră, iar piatra care a fost murdară am întins-o cu landscaping rake și am acoperit-o cu o folie, iar peste folie am pus aceste dale împreună cu restul de piatră de marmură. Eu sunt convins că această lucrare va funcționa și sunt convins că vă va ajuta și pe voi dacă sunteți într-o situație asemănătoare cu a mea. Gazonul a avut puțin de suferit pe o porțiune de aproximativ aici 1 metru, unde am tot călcat când am amenajat, dar îi voi aplica un foliar și își va reveni destul de repede. Iar până data viitoare, nu uitați că iarba crește pe câmp și gazonul în curtea voastră.